Hai bine, am regăsit la un nou episod. Eu sunt Mință, iar astăzi vreau să facem un episod din seria noastră, dintr-o nouă serie Brawl Stars cu abonații. Avem aici 2 abonați și o să ne jucăm 1v1 până la 3. Da. Alex, am văzut că este mai nou pe canal și dacă vreți și voi să intrați aici, trebuie doar ca să fac un videoclip cu voi în care să ne jucăm, trebuie doar să intrați în clubul acesta, abonați și da, o să-mi aleg și un brawler, o să facem 1 vs 1 până la 3, dar o să iau 8-bit, nu că este foarte bun, o să mă mai uit pe ceea ce o să dau, stați puțin să iau star power-ul ăsta și da. Și da, o să fac 1 vs 1 până la 3 și sper să nu-mi iau bătaie rău, pentru că știu că voi sunteți mult mai buni decât mine. De exemplu, Omar are 16.700 de trofei, avem aici pe Alex. Sper doar să mă bată dacă mă bag pe el. Opa. Nu avea a doua viață. Și da. Nu uitați să dați like la acest episod și da, haideți să strângem 3 like-uri, cred că se poate. O să caut pe un... Uitați-l acolo pe Omar, nu o să mă bag pe el încă. O să fac un mic truc, o să-mi pun tureta aici și să mă duc pe Omar așa. Tațile joacă aici cu Crow. Sper să nu mă bată. Dar nu știu. O să încerc să trag așa în el. Dar s-ar putea să mă bată. Nu știu pe unde să o iau. Trebuie să-mi fac ultimata. Ca să mă teleportez la tureta și să pun tureta lângă el. O să aștept să-și dea ultimata pe mine. Și apoi o să mă teleportez la turetă. Ba, nu și-a dat-o pe mine. Hai, sunt frec 8 aici. Asta-ți cam a doua viață. Haide să iei mine. Da, sper să-l bat, pentru că eu sunt de iubit și am destul de multe, am șanse. Și da, mi-am luat bătaie, oficial mi-am luat bătaie. O să mă bată Poison garantat. Da. O să scriu scorul pe chat. O să pun așa scorul de 0, 1 liniuță, 1 liniuță, 0 pentru Omar. Haideți să schimbăm. Să-l iau pe Mortis. Cred că sunt bun cu Mortis. Da, o să-și spun că știu că n-am făcut bine. Nu sunt așa de bun cu 8-bit. Ok, el nu se referea că n-am jucat bine cu ei. Ok, o să continuăm și o să mănânc toți boții. Scorul deocamdată nu este stabil, nu s-a stabilit cine o să câștige. Uitați aici 2 Crow. Da, o să fie destul de greu să mă bat cu Crow, pentru că Crow este destul de bun. Să facem cum zice Omar, o să batem întâi boții și apoi o să ne batem între noi. Opa, am luat 1800 de HP, este foarte bine și da, n-am mai reușit să scap și de botul acesta. Brawler left 6 și când vor rămâne Brawler left 3, atunci o să ne batem. Văd că Alex nu a înțeles încă ideea. Brawler left 5. Uite-l pe Omar acolo. Trebuie să mai batem încă 2 boți. Mă bate.
Nu înțeleg, da, Alex nu a înțeles cum trebuie, dar nu o să spun nimic, o să vedem cine câștigă dintre Alex și Omar, pentru că nu mă așteptam să dau win-uri. Da, cred că acest punct este pentru Alex, nu sunt sigur, uitați-l, are 7, Omar are unul singur. Ok, da, o să mă uit aici. Nu se mai bat sau ce fac timp. Înțeleg că nu se prea... Oricum, chiar dacă câștigă Omar, eu cred că o să-i dau măcar un jumătate de punct lui Alex pentru că m-am bătut. Și a jucat destul de bine, uitați că are 7, deși nu prea înțeles regulile. Da, Alex a câștigat, o să scriu acum scorul pe chat. Deci, este 0-1. Da, o să-i dau reject lui pentru că abar n-am cine era, nici nu este. Da. O să-i dau așa pentru că nu știu cine este. Nici în clan nu era. Cred că l-am băgat la prieten din greșeală. Și nici nu este român. Pentru că ați văzut cum scrie numele lui. Uitați-l pe Alex, nu o să mă mai bag. Nu o să mă mai bag pe Alex pentru că ați văzut ce mi-a făcut meciul trecut. Și da, nici pe Omar nu știu dacă ar trebui să mă bag, o să văd pe cine o să mă bag, pentru că în final va trebui să mă bag pe cineva, dar deocamdată trebuie să iau aceste power cuburi. O să spargem și această cutie. Hopa. Da, mai sunt și să uitați. Ăla este Omar de acolo? Nu am văzut. Ei, deja văd că se bat? Sau nu? Da, este greu cu 5. Nu cred că ar trebui să mă bag. Da, să văd cât are Alex. Dacă Alex are mai puține power cube-uri, o să mă bag pe el. El primul cu 7. Run. Da, trebuie să fug. Pentru că dacă nu fug este vai de mine. Îmi pare rău dacă se vor auzi niște sunete pe fundal. O să încerc să-l ajut, deși este el primul cu 7. Dacă mă bag pe el sunt cam mort. Ah, și este Alex acolo. Ce am făcut? Trebuia să-l bat. Da, iar mi-am luat bătaie. Da, aici nu știu cine va câștiga. Deși s-ar putea ca Omar. Și... Opa! Dacă câștigă Omar meciul următor, a câștigat destul de bine. Cum ar fi să nu iau niciun punct? 0, 2 la 1. Așa. Și da. Gata, trebuie să schimb brawlerul pentru că nu mai merge așa cu Mortis. O să-mi iau Max pentru că Max este destul de bun. O să iau acest star power ca să-mi fac ultimata automat. Și da. Uitați un bot acolo, o să mă bag pe el pentru că până la urmă este un bot. Da. Hopa. Ați văzut? What? Nici nu e să cred, m-a bătut un bot. Și nici nu era, nu știu ce, era un Genie, deci nu mai am nicio șansă să iau punctul ăsta. Deci nu e să cred, era Genie. Da. Opa, Alex de data asta și-a luat Bibi și Omar are Crow. Alex are 5 sau câte are Omar, ca să-mi fac și o idee cam. Deci amândoi au 5 power cuburi. Dar chestia este că s-ar putea să câștige Omar, pentru că, uitați, Alex este low și Crow este mai bun decât Bibi.
Deși nu ar trebui să se apropie Omar de Alex. Acum ar trebui să câștige Alex ca să mai am și o șansă să iau măcar un punct. Deși el are sacoarul acela cu viteza și s-ar putea să prindă pe Omar, dar Omar are ultimata, deci nu știu cine o să câștige. Deci da, eu zic că acum, ca să mai am o șansă să fac măcar un punct, ar trebui să câștige Alex, pentru că el are un singur punct. Dacă acum câștigă Omar a câștigat și aia. Oricum, o să mai fac niște episoade cu abonații. Este un bot acolo și s-a dus pe Omar. Uitați, Omar este destul de low. Este un foc acolo. Howler left 3. Și chiar vreau să văd cine câștigă. Opa? Da, am venit zona și acum sunt șanse foarte mari să câștige Alex, pentru că Alex și-a luat Bibi și îl prinde de aproape pe Omar. Nu știu cine o să câștige. Uitați, da, a câștigat Alex, deci eu încă am o șansă să iau un punct. O să scriu scorul 0-2-2. Oricum nu am ce să spun, ambii au jucat foarte bine. O să scriem așa 0-2-2 și gata. S-a terminat cu gluma, ne luăm Spike. Sau nu știu ce să-mi iau. Nu cred că ar trebui să-mi iau Spike. Având în privință că Alex a câștigat meciul trecut cu Bibi, o să-mi încerc și eu norocul cu Bibi. Alex a ieșit. Ce l-am mas. Ok, o să spun că continuăm noi. Ok. Noi, am spus ok, continuăm noi, nu este nicio problemă. Da. Tu filmezi? Da. Stați puțin, că nu înțeleg. V-am spus la început. V-am spus la început. I-am spus și pe clan că eu filmez. Da, îmi pare rău dacă s-au auzit niște sunete pe fundal. Și da, oare mai am șanse să-l bat pe Omar? Oare nu mai am șanse? Are B. Am o șansă să-l bat. Bine să-l prind. Acest parcurs. Da. Nu știu, o să stau să mi se facă bară și să mă bag pe el. Farmierea aia. Nu știu să mări să mă duc. Dar uitați că a plecat de acolo. Deci ar fi fost nașpa dacă stătea în zona aia și eu stau în zona aceea, da. Opa! Nu mă bag în zona aia, pentru că dacă mă bag acolo sunt mort. Chestia aia dădea, eu știu că dădea damage sau dădea slow, nu mai știu nici eu. Spuneți-mă în comentarii. Eu nu știu că dădea damage. Haide, trebuie să mă bag, dar... Știți ceva? Aflăm acum dacă dădea damage sau dacă dădea slow. I-am prins un shot? Haideți să aflăm, dădea damage sau slow? Dădea slow, deci pot să mă bag, nu e nicio problemă, eu credeam că dă damage. Și helicopter, nu. Am jucat foarte prost meciul ăsta. Dar tot am... Super. Și... Omar winner. Omar wins. Da. O să-i spun aici. Omar, ai câștigat. Stați puțin că vreau să verific.
Da, deci am spus că filmez. Stați să eu mai zic ceva, să-l întreb ceva. Dacă are sunt ultimele cuvinte pentru YouTube. Pentru YouTube o să întreb. Da, eu oricum o să mă mai joc și off camera să văd dacă o să reușesc să fac niște trofee cu Omar. Ia, care sunt ultimele cuvinte pentru YouTube? Oricum trebuie să-i spun că rămân fără baterie pentru că la 20% tableta mea merge destul de nașpa și da. Și da, nu prea sunt condiții de filmat. Va trebui să o bag în priză și mâine o să fac cu mai multe episoade. Sau unul, nu știu nici eu. Dacă totul să am tableta încărcată, o să fac episoade și atunci nu o să mai fie problema asta. De ce să scrie atâta? O scrie ceva lung. Ce asta? Mă întreb ce scrie, deci chiar mă întreb. Super, energie redusă, 20 bateria. Sper să se grăbească, pentru că dacă nu, o să mi se închidă tableta singură. Da, ar trebui să-mi dau lumina mai încet. Știu că nu se vede prea frumos, doar că... O să-i spun și aici că rămân fără baterie. Trebuie să mă grăbesc. Și nu este prea bine. Nu este... este offline. Da, Omar a câștigat. Da. Haideți să strângem la acest episod 3 like-uri. Eu am fost Miță. Hai, bye bye!